La Colegiul Agroindustrial din Ungheni a avut loc o întrunire metodică a profesorilor în discipline agronomice și discipline contabile din toate colegiile agricole din țară. O astfel de întrunire metodică se desfășoară pentru prima dată la Colegiul Agroindustrial din Ungheni și are drept scop schimbul de experiență între cadrele didactice din instituțiile de învățământ agrare din Republica Moldova. Instituția de învățământ prezintă experiența în organizarea procesului educațional și la nivelul care zicem astăzi am asistat lecțiile demonstrative, din nou putem să facem o concluzie că instituția de învățământ are o experiență bogată, aplică tehnologii moderne, face, zicem, față cerințelor pentru pregătirea specialiștilor pentru sectorul agroalimentar. Ce este pentru noi important? Schimbul de experiență. Noi, parcursul anului de 2003, nu am petrecut nicio întrunire metodică în cadrul colegiului nostru. Astăzi vreau să spun că colegii noștri, profesorii noștri, au crescut, s-au maturizat, au obținut niște abilități destul de bune. Și astăzi noi suntem gata să facem un schimb de experiență, să prezentăm abilitățile noastre, capacitățile noastre, să arătăm de ce avem bun noi și respectiv în discuții colegii noștri să vedem ce este bun și la ei, să facem un schimb de experiență. Potrivit profesorilor din alte colegii agrare din țară, care au făcut cunoștință cu metodele de predare, cât și alte activități extradidactice în cadrul Colegiului Agroindustrial din Ungheni, experiența preluată aici este nu doar utilă, ci și impresionează. Sunt la Ungheni pentru prima oară și impresionează mult că văd o dinamică pozitivă. Instituția de învățământ crește cu pași rapizi, sunt implicați în niște proiecte foarte interesante. Am avut impresii foarte bune la lecții unde am asistat, la lecții de fitotehnie, unde a fost tema porumbul. E foarte bine, energică profesoarea și foarte bine o mers lecție, o mers productivă. Elevii au fost, toate lecții au fost activi și au lucrat permanent, au lucrat cu manuale care acum au apărut în 2011. La întrunirea metodică a profesorilor din alte instituții de învățământ agrare din țară desfășurată la Colegiul Agroindustrial din Ungheni, oaspeții au asistat la lecții demonstrative, au vizitat muzeul colegiului, precum și o expoziție de aici, iar în final s-au familiarizat și cu baza tehnico-materială a colegiului.